Dragi privitori, bine ați venit la ediția cu numărul 90 al rubricii Ochiul Inteligent. Sunt Ana Guț, profesor universitar și emitem de aici din Chișinău. Astăzi vom vorbi pe subiecte interne care au loc, evenimentele care au loc în Republica Moldova și desigur că vom vorbi și despre ceea ce se întâmplă la nivel internațional, regional. Dragi privitori, zilele acestea rețelele de socializare în bula noastră aici românească din Republica Moldova au pus în discuție mai multe probleme pentru că s-au întâmplat anumite evenimente. De exemplu, ieri 5 deputați din grupul parlamentar majoritar al Partidului Acțiune și Solidaritate și-au depus mandatele. Cine sunt acești deputați? În primul rând, scriitorul și actorul Constantin Cheianu, care a evocat probleme de sănătate. Maria Agbaș, cea despre care s-a vorbit mult în spațiul informațional înainte de alegeri, dar și acum, și restul sunt mai puțin cunoscuți. Un oarecare domn Cojuhari, care a preferat să rămână în fruntea Agenției Proprietății Publice, domnul Drăgănel, care actualmente este președintele raionului Călăraș, pare mi se, și care în trecut a fost ministru în guvernul lui Voronin, da, și a fost general pe timpul președintelui Lucinski. Asta ca să vă faceți o idee despre cine sunt oamenii care au fost aleși pe listele PAS. Lucinski, de fapt, cel care a lansat-o în viața publică și politică pe Maia Sandu, pe ea și pe Gavriliță, trimițându-le cu bursă plătită din banii Republicii Moldova la Harvard, da? Acea diplomă cu care se laudă Maia Sandu. Eu consider că nu diplomele îl fac pe om, ci competențele, în primul rând, integritatea și tot ce ține de capacitățile sale de a rămâne corect, onest și de a fi fidel ideilor sale și de a avea o ideologie până la sfârșit, nu pur și simplu așa să-și trăiască viața. Deci, Maria Agbaș este o găgăuzoaică, femeie de afaceri, care în trecut a fost simpatizantă și chiar și membra partidului lui Marc Caciuc, actualmente deputat pe listele blocului Alternativa, coleg cu Stoianoglu, Chicu și Ceban de la primăria Chișinău, și a fost invitată pe lista PAS de Maia Sandu, da? Iar un raport care a devenit public în aceste zile, un raport al SIS, evoca faptul că în 2023 firma Maria Agbaș, ea se ocupă de agricultură și mai cu seamă de creșterea vitelor cornute mari. Pe contul acestei firme a Maria Agbaș au ajuns 20.000 de euro din partea lui Șor. Acești bani erau predestinați pentru destabilizarea situației sociopolitice din Republica Moldova. Deci în 2023 probabil că și Maia Sandu și liderii PAS au cunoscut acest lucru și totuși au hotărât să o invite pe Agbaș pe listele lor. Un deputat PAS despre care nu prea am auzit, dar întâmplător am consultat podcasturile pe YouTube despre ale noastre, deci din Republica Moldova, un oarecare domn Trupca, spunea, băi, nu are nicio importanță, femeia a refuzat banii și cu adevărat ea a refuzat acești bani, că PAS a vrut să aibă o listă inclusivă și stau și mă gândesc, s-au terminat oamenii de treabă în Republica Moldova, inclusiv cei din Găgăuzia, pentru a fi deputați în Parlamentul Republicii Moldova, pentru a avea caracter, avea idee ce trebuie de făcut și ce trebuie de schimbat în domeniul legislativ. Sigur că nu, există astfel de oameni. Nu înțeleg de ce PAS, chiar dacă și-a dorit să fie inclusiv, a ajuns la niște oameni compromiși, precum a fost această femeie, Agbaș, numai pentru faptul că ea a fost în echipa lui Marc Caciuc, această femeie nici nu trebuia să fie acceptată în calitate de candidat PAS la parlamentare, pentru că Marc Caciuc, cel care a devenit deputat în Parlamentul Republicii Moldova pe lista blocului Alternativa, este un agent al Kremlinului pe față și despre asta s-a știut, știe toată lumea, acțiunile lui, ceea ce a făcut el. Este ziditorul identității moldovenești, care avea proiecte cu Iurie Roșca și cu un oarecare Groz, a fost viceministrul de externe, care acum este în fruntea unui ONG finanțat copios din fonduri europene. Oamenii ăștia mereu își găsesc un locșor foarte călduț, având un ștaif și un trecut
foarte, foarte dubios. Deci scandalul cu Akbaș cumva a somat conducerea partidului pentru ca să-i ceară depunerea mandatului. Eu așa consider, cu toate că ei spun că ea singură și-a depus mandatul, este prea puțin probabil, ea cred că a fost chemată și a fost invitată să renunțe la mandatul de deputat. Este bine sau rău? E greu de spus, pentru că PAS oricum rămâne călare pe cal alb, el are majoritatea în Parlament, și-a asumat parcursul european și promite că până în 2028 va fi semnat acordul de aderare a Republicii Moldova la Uniunea Europeană. Noi le dorim succes pentru că noi, unioniștii, nu suntem împotriva aderării la Uniunea Europeană, dar noi totuși criticăm această guvernare pentru faptul că atunci când și-a propus să fie inclusivă, în loc să caute oameni competenți, merituoși, cu un parcurs profesional impecabil și să-i atragă în arcul guvernamental, a preferat să se înconjoare de oameni dubioși. Și uite că astăzi, exact astăzi, fosta ministra a Sănătății, doamna Ala Nemerenko, cea care a fost și consiliera doamnei președinte Maia Sandu, a venit cu o postare pe Facebook prin care spune că integrarea europeană de fapt este compromisă dacă se va marșa în continuare pe tot ceea ce înseamnă mimarea luptei împotriva corupției, privilegierea nănășismului, cumătrismului, verișorismului. Atenție, verișorismul este o săgeată aruncată direct în grădina Maia Sandu, pentru că verișoarele Maia Sandu au fost puse în funcții de stat pe la guvern în calitate de comunicatoare, consiliere și așa mai departe. Stau și mă întreb de ce doamna Nemerenko vorbește despre asta abia acum, când a rămas în afara fotoliului ministerial. Stau și mă întreb de ce n-a făcut lucrul ăsta când era în interiorul partidului. Pentru asta ai nevoie de curaj, nevoie de caracter. Constatăm că, de fapt, curajul și caracterul le lipsește celor din PAS, chiar dacă au fost la guvernare și abia acum au hotărât ca răzbunare să vorbească de rău pe cei care i-au înzestrat cu fotolii și cu funcții. Exact în același fir de gândire cităm și exemplul demiterii de către Maia Sandu a conducerii Serviciul de Pază și Protecție de care beneficiază ea, președinta Maia Sandu. Este vorba de generalul major Popa, pe care l-a făcut general tot Maia Sandu. Deci ea l-a promovat, i-a dat epoleții de general și acum l-a concediat pe el și pe locuitorul său, pentru că, și informația deja a fost lansată în spațiul public, ăștia erau implicați în piramida financiară Tux. Știți că a existat o piramidă financiară în care au fost antrenați mai mulți oameni din Republica Moldova care și-au dorit, care sunt leneși probabil sau nu prea își doresc să muncească și au vrut să aibă un câștig rapid și acești oameni din paza de stat a Maia Sandu, plus încă niște foști polițiști, au stat la sursa platformei financiare pe care au lansat-o, dar pe acolo se zvonește că sunt și nume de procurori, vom vedea ce va arăta ancheta. Eu personal nu-i compătimesc deloc pe cei care au pierdut banii, pentru că au demonstrat că nivelul de prostie este foarte mare la ei. Orice piramidă financiară este o minciună, chiar dacă această piramidă financiară, de exemplu, este lansată de însuși Donald Trump. Și revenim la noțiunea de corupție. Dragi privitori, corupția și lupta împotriva corupției este o stare de spirit care trebuie să fie mereu prezentă în orice guvern. Cei care conduc cu orice țară, nu importă țara, statul, ei trebuie să lupte împotriva corupției. Dar corupția are picioare și origini foarte, foarte îndepărtate. Ea a existat dintotdeauna și acest lucru este legat de firea omului. Corupția nu poate fi stârpită totalmente, până la zero. A nu fi corupt înseamnă să ai o educație adecvată. În familie, în primul rând, apoi la școală, în societate. Dar în momentul în care societatea este bântuită de tot felul de oameni, tot felul de caractere, mai educați, mai puțin educați, mai bogați, mai săraci, oricum corupția
ea persistă, există și va exista mereu. Ea poate fi diminuată, dar nu poate fi stârpită. Și vă dau exemple care au devenit proverbiale. Spuneți-mi, vă rog, este corupție acțiunea lui Elon Musk atunci când el a plătit sute de milioane alegătorilor pentru ca să fie votat Donald Trump la președinție? Sigur că este corupție. Este corupție electorală. Este corupție ceea ce a făcut Șor în Republica Moldova? Da, sigur, a creat schemele acestea de marketing politic și a corupt alegătorii, le-a dat bani pentru ca să voteze în favoarea partidei proruse. Partidei, adică o totalitate de partide politice pentru care Șor a îndemnat să voteze. Este corupție să te înconjori de oameni care fac abuz în serviciu, oameni care dețin pârghiile puterii. Sigur că este corupție, pentru că acești oameni din start sunt corupți. Aceștia din SPP-ul Maia Sandu, când au lăsat platforma Tux, doamne, cum pot să... Eu nu-mi imaginez, fiind în slujba statului. Deci, funcționarii statului, de fapt, sunt niște servitori. În portugheză chiar și este servidor publico. Deci, un servitor public. În momentul în care tu îți dedici cariera ta profesională și vrei să te înregimentezi în tagma funcționarilor publici, primul lucru pe care trebuie să-ți propui este să fii onest. Din păcate asta nu se întâmplă. Noi nu avem o cultură aici în Republica Moldova, nu există o cultură de formare a servitorilor publici, a funcționarilor publici. A existat acest institut, după care s-a transformat în academie, nu mai știu pe unde este acum iar este trecut la președinție, care forma primari și așa mai departe, un fel de administratori. Eu personal fac mereu referință la experiența Franței. Franța are ENA, ce este ENA, École Nationale d'Administration. Deci, practic, toți prim-ministrii, toți ministrii, foarte mulți deputați, primari, funcționari din Franța, care sunt foarte mulți, pentru că Franța are o rețea funcționărească foarte, foarte stufoasă, au trecut prin ENA. Și ăștia sunt oameni, marea lor majoritate, sunt oameni dedicați. Eu n-am auzit scandaluri de corupție printre primari în Franța, să fie implicați în parandărături, cum la noi aici se întâmplă mereu, cu ăștia de la minister, cu primării, cu primari, cu directori de instituții publice și așa mai departe. Deci este o cultură cu o istorie foarte mare și această cultură se cultivă de-a lungul secolelor. Da? Noi nu avem secole de existență, ne-am lansat în independență, în drumul independenței în 1991, în loc să ne unim cu România. Și de aia zic că lupta împotriva corupției, în primul rând, nu poate fi doctrină politică și Maia Sandu, când a venit la putere, a zis că ea va lupta împotriva corupției și va face reforma judiciară. Partidul Maia Sandu și Maia Sandu a eșuat în aceste două scopuri politice pe care și le-a formulat și nu putea să fie altfel. Nu poți construi un partid politic și să conduci statul bazându-te pe o ură interpersonală, pentru că Maia Sandu a încălecat valul anti-Plahotniuc, da? Ea exact a făcut asta. A încălecat valul anti-Plahotniuc, a făcut din asta doctrină politică și a fost o mare, mare greșeală. Iar acum, și apoi pe parcurs, după începutul războiului de agresiune teroristă și fascistă a Rusiei împotriva Ucrainei, Maia Sandu a depus și ea cerere de aderare la UE și a început să vorbească despre geopolitică. Geopolitica, de fapt, lipsea cu desăvârșire în toate programele electorale ale PAS și în programul electoral al Maia Sandu atunci când a devenit președinte în 2020 pe timp de pandemie. Deci, revenim la afacerile noastre de corupție. Deci, generalul Major Popa a fost demis, soția sa este șefa grupului în administrația publică de la Chișinău, da, în Consiliul Municipal Chișinău și luptă împotriva lui Ceban și a rămas foarte supărată și frustrată că soțul ei a fost demis și a spus că pe noi ne așteaptă vremuri sumbre. Deci nu pot să înțeleg cum tu ești în pas, soțul tău era la loc călduț acolo, de altfel ca și Cernăuțean, da, el este șeful poliției, cel mai mare pe poliție, dar soția sa era, și parme se este, consilieră la Maia Sandu. Nu pot să înțeleg legăturile astea de rubedenie în conducerea statului. Oameni buni, ce se întâmplă? Noi criticam Partidul Aur din România care
în primele zile de existență, atunci când a pătruns în Parlament, toți erau soți, soții, nanași și fini acolo. Și acum avem Partidul PAS în Republica Moldova și asistăm exact la aceleași legături de rubedenie la toate nivelele. Președinție, guvern, primărie, ies la iveală legăturile acestea și sunt foarte dezgustătoare. Deci, un partid politic care s-a transformat sau care funcționează pe baza unor legături de familie, practic mafiote, că asta avem la ora actuală. Și în momentul în care cineva zboară din această familie mafiotă, încep reglările de conturi. Deci astăzi Ala Nemerenko ne-a dat prima rândunică, da? Ieri popa asta de la primărie a zis că vai, ne așteaptă vremuri sumbre pentru că soțul meu a fost demis. O să mai caute un astfel de șef la președinție pentru pază, precum este soțul meu și nu știu ce. Frustrările astea pur și simplu mă exasperează, pentru că nu așa trebuie să funcționeze un stat. Dar uite că acest stat își dorește să funcționeze și să meargă înainte, anume pe astfel de principii, pentru că PAS s-a transformat într-un fel de partid comunist. Această majoritate pe care o are PAS și cu demiterea celor de ieri, da, 5 mandate pe masă au plecat, rectorul Bostan a plecat la Universitatea Tehnică, Cheanu au plecat, persoane cumva mai mult sau mai puțin publice și în locul lor vin niște anonimi perfecți. Mai rău decât atât, vine unul, Bănuțel, pare mi se, nu știu cum îi spune, care este suspectat, așa scrie presa, suspectat de contrabandă de autoritățile române. Păi, încotro mergem noi. Deci uitați-vă ce a făcut PAS. A rejectat, deci a dezavuat atragerea în arcul guvernamental și de conducerea statului a unor oameni corecți, onești, cu parcursuri impecabile, din alte partide, declarat pro-europene. Deci n-a vrut să facă acest lucru. Le-a marginalizat complet, partidele alea n-au intrat în Parlament, a preferat doar pe cei din familii, da? Din familii. Deci soție din PAS, soție din PAS, copii, bunici, nu mai știu ce mai are acolo, și a ajuns acolo unde a ajuns. Și asta este drumul direct spre corupție și voi face o paralelă cu ceea ce s-a întâmplat în Ucraina, pentru că acum există foarte multe materiale despre scandalul de corupție în domeniul energetic în Ucraina, în care responsabil, acolo este vorba de ministru și de șefii la Energoatom Ucraina, despre faptul că lor le-au fost alocați bani care trebuiau utilizați în fortificarea sistemului energetic împotriva atacurilor cu drone rusești, lucru care nu s-a făcut și, de fapt, explicația este exact aceeași ca și cea pentru partidul PAS al Maiei Sandu, și anume că Volodymyr Zelensky, atunci când a câștigat președinția și a venit în Parlament cu 70 și ceva de procente, oamenii care au votat pentru partidul lui Volodymyr Zelensky, un partid absolut nou, deci au venit mulți anonimi în Rada ucraineană care la început votau așa cum li se spunea, manifestau solidaritate, după care acești oameni au fost recrutați de persoane din afara Radei care făceau business și care aveau anumite interese și au început să voteze așa cum le spuneau persoanele celea și pentru care primeau și bani. Iată de ce fracțiunea sau grupul parlamentar al partidului Zelensky s-a micșorat foarte mult. Acești oameni au părăsit barca, cu atât mai mult că s-a început și războiul. Deci faptul că Zelensky a comis exact aceeași greșeală, n-a vrut să utilizeze, de exemplu, experiența altor persoane care au mai fost în guvern, care au lucrat, care totuși au fost persoane oneste, pentru că doar că nu îi cunoștea și n-au fost cu el în partid, a dus inevitabil la corupție. Este o legătură directă între o majoritate neașteptată, de exemplu, așa cum a fost majoritatea lui Zelensky în Ucraina și majoritatea PAS în Republica Moldova, pentru că nimeni nu s-a așteptat că PAS va avea o majoritate atât de mare și cu 4 ani în urmă și în 2025. Asta a fost doar exemplul Partidului Comuniștilor în 2001 și în 2005. Lipsa unei guvernări de coaliție, da, a favorizat apariția corupției. Ce înseamnă o guvernare de coaliție? Înseamnă mai multe partide
care se controlează unul pe altul. În momentul în care sunt mai multe partide la guvernare, multă lume zice, vai, ai e 1, ai e 2, ai e 3, câte au mai fost, domnule, și eu personal am fost deputat în perioada aceea și da, ca deputat am făcut parte din acea majoritate de coaliție, dar totul era pe față, pentru că atunci când cei 3 lideri nu se înțelegeau și aveau anumite pretenții și mai departe, lucrurile astea ieșeau la suprafață. Deci se autocontrolau. Acest sistem de echilibru și de control exista. În momentul în care, la ora actuală, de exemplu, conduce doar PAS, iar cu PAS conduce Maia Sandu, să nu ne facem iluzii că nu conduce cu PAS Igor Grosu, da? Nu conduce și nu sunt alți oameni în PAS care ar putea să-și asume rolul de lider. Deocamdată este Maia Sandu, ce va fi mai departe vom vedea. Și nimeni, deci 4 ani de zile, toți au tăcut chitic și ala Nemerenco și toți, nimeni nu ne spunea că sunt probleme de nănășism, cumatrism, verișorism, uite că astăzi aflăm că există astfel de probleme. Sau sunt demiși oameni pe motiv de corupție. Sau își prezintă mandatul de deputat Maria Agbaș pentru că în 2023 i-au fost transferați acei bani. Dar ea oricum și i-a recuperat pentru că Maria Agbaș crește vite cornute mari și este conectată la fondurile bugetului public prin care sunt returnate TVA-uri, chestii. Deci sunt foarte multe scheme prin care unii agricultori, nu toți, unii agricultori, latifundiari și mari businessmen sunt bine remunerați din bugetul public și mai ales când sunt conectați la schemele partinice, adică faci parte din partid, ai acces, nu faci parte din partid, nu ai acces. Sunt triste aceste constatări pentru că în dorința sa de a construi un stat, Republica Moldova nu se poate debarasa de trecutul său sovietic. Republica Moldova până în ziua de astăzi nu și-a definit pe ce poziție se află ea. Prin faptul că a declarat că vrea să adere la Uniunea Europeană, asta încă nu înseamnă nimic. A declarat lucrul ăsta datorită și din cauza războiului de agresiune a Rusiei împotriva Ucrainei. Nu de aceea că Maia Sandu a dorit foarte mult să scrie atunci cerere de aderare. Nu. Ea s-a temut, nici nu voia să o semneze. A fost sunată de la Bruxelles, de la Berlin, de la București ca să facă acest lucru în urma lui Zelensky. Deci Republica Moldova mereu a avut un comportament reactiv, în urmă. Până în ziua de astăzi n-am ieșit din CSI. Republica Moldova cu o guvernare PAS la conducere, cu Maia Sandu președintă, nu s-a decis să iasă din CSI, nu și-a definit o politică externă antirusească clară. Deci Republica Moldova nu este împotriva Rusiei fasciste. Pentru moment nu vom avea grup parlamentar cu Rusia și Belarus. Pe perioada războiului, după asta se va mai vedea. Vize, uitați-vă cum ne bucură ministrul de externe Popșoi. Nu se introduc vize pentru cetățenii ruși. Noi am denunțat niște acorduri din CSI și vom introduce vize, atenție, pentru resortisanții sau cetățenii din Kârgâstan și Tajikistan. Kârgâstan și Tajikistan, dom'le, vai, și acum sigur că glumesc sau cu sarcasm constat acest lucru. Vai, ce mulți cârgâzi și tagici avem pe străzile Chișinăului, ne-am săturat de ei, ce fac ăștia? Fac război hibrid pe aici, ar trebui să le punem vize. Și da, le-a pus vize. Dar cetățenilor ruși nu le punem vize. Cum? De ce să le punem vize? Rusia oare duce un război de agresiune împotriva Ucrainei? Nu, de ce? Duce, dar e războiul lor, noi n-avem ce treabă cu asta. Rusia duce vreun război hibrid împotriva Republicii Moldova și Europei? Da, sigur, avem niște probleme, dar am închis niște televiziuni, am penalizat niște partide, am pus niște amenzi, le-am dat niște amenzi celor care participau în schemele gestionate de oamenii Kremlinului, dar vize nu le introducem. Vai, de ce să le introducem? Le vom da și cetățenii dacă va trebui, că noi suntem buni la inimă. Sigur că acum râd de această decizie, pentru că în continuare Lukoilu este ugerul de la care guvernul și parlamentul suge benzina, că nu avem alți furnizori și aeroportul internațional tot de acolo se alimentează, nu-l dăm afară, nu ne raliem la sancțiuni, că nu avem ce face, vai.
Poate să-l rugăm pe Kulminski acolo să meargă la Trump, să pună o vorbă pentru noi și să, să ne conecteze, domnule, să ne conecteze și să ne scutească de aceste sancțiuni împotriva Lukoilului și Rusneftului. Cine știe ce se va mai întâmpla? Sigur că și acum tot este o zicere sarcastică de-a mea. Republica Moldova nu este antirusă, nu are o politică foarte clară antirusă, rușii niciodată n-au plecat de aici, chiar cu posibilitatea închiderii acestui centru cultural la Sfântul Așteaptă la anul viitor probabil. Astea nu sunt acțiuni drastice pe care Republica Moldova ar trebui să le ia împotriva a tot ce înseamnă Rusia fascistă și a tot ce înseamnă rusesc pe teritoriul Republicii Moldova. În schimb, și trec la un alt subiect, intern desigur, ministrul Perciun ne-a bucurat cu faptul că, doamne, în Republica Moldova nu avem specialiști pentru scrierea manualelor la anumite discipline și vom cumpăra manuale din Estonia. Da, din Estonia, dragi privitori, din Estonia vom cumpăra manuale pentru că în Republica Moldova toată lumea e proastă și nu poate să se specializeze pe anumite discipline ca să scrie aceste manuale. Domnule ministru Perciun, da, ce facem cu integrarea noastră europeană și mai ales având alături de noi țara noastră România? Poate acolo găsim tot ce ne trebuie, sigur că acolo este tot ce ne trebuie. Este legea educației, există regulamentele, există tot ce înseamnă evaluarea calității și nu trebuie să inventăm roata de la căruță. Dar, așa cum am mai spus-o și în alte podcasturi și videouri, din păcate în Republica Moldova și actuala guvernare care își dorește integrarea europeană, de fapt, prin acțiunile sale, încearcă să ne convingă de faptul că integrarea europeană este ceva puncte de reflexie, antiromânesc. Numai să nu fie românesc, să nu fie ca în România, să fie diferit de România. Doamne ferește, noi suntem moldoveni, moldovenii mei, dragi moldoveni, Moldova, moldovioară, la tot pasul. Asta, de fapt, este politica educațională pe care o duce actualmente Dan Perciun, în loc să se armonizeze cu tot ceea ce este românesc european și mă refer la legislație, la regulamente, la nomenclatorul specialităților, pentru că diplomele nu sunt echivalabile în niciun domeniu din Republica Moldova, el a hotărât că vom achiziționa manuale din Estonia. De ce? Pentru că probabil există bani europeni sau de la Banca Mondială pentru achiziție de manuale, pentru traducerea manualelor. Traducătorul estoniană nu știu dacă avem, le vom traduce în engleză, apoi din engleză în limba română și așa mai departe. Și apropo de aceste traduceri, am să vă povestesc un caz foarte interesant pe care l-am avut recent cu funcționar de la Ministerul Muncii și Protecției Sociale. Eu sunt traducător autorizat și am fost invitată să asigur traducerea din franceză în română în cadrul unor negocieri între partea română și Republica Moldova pe subiectul acordului pe sociale, da? Trebuiau armonizate formularele. În cadrul celor 2 zile de lucru mi-am făcut onest, mi-am îndeplinit cu onestitate și profesionalism sarcinile care au fost puse, dar în același timp a fost sunat angajatoarea mea de la biroul de traducere și s-a spus că ce e cu traducătoarea asta, că pune prea multe întrebări. Am fost chemată și m-au întrebat, doamna Guțu, ce ați avut în cadrul traducerii timp de cele 2 zile de lucru? Zic că n-am avut nicio problemă. Partea franceză a rămas extrem de mulțumită, am lucrat eficient, am reușit absolut tot ce și-au propus negociatorii pe parcursul celor 2 zile. Păi, când mi s-a spus lucrul ăsta, am încercat să aflu care au fost pretențiile și de la cine să aflu. Desigur că de la o tipă care este secretar general adjunct, nu știu dacă va rămâne, îi spune Cristina Jantâc, pare mi se, o tânără care ciripește foarte bine în limba engleză, care a venit doar la deschiderea negocierilor, după aia a plecat.
Și la prânz a mai părut încă un tip, m-am uitat pe program, am constatat că el tot făcea parte din delegația Republicii Moldova, dar de fapt nu s-a prezentat niciun minut la lucrările negocierilor, care la prânz a vorbit în engleză cu membrii delegației franceze și a intrat cu mine în discuție. Eu nu prea aveam chef de discuții pentru că traducerea este o activitate, interpretarea de conferințe este o activitate intelectuală foarte laborioasă, care solicită concentrare și mai ales atunci când stai și redactezi și documentele în ambele limbi, pentru ca să le reușești pe toate. Dar a fost gentilă și am răspuns la întrebări. M-a întrebat dacă eu traduc din franceză, am zis da. Apropo, îl cheamă Bulagra, pare mi se, domnul Bulagra, un consilier pe probleme de tratate bilaterale de la MAE în direcția drept internațional. Da, iată, mi-am adus aminte. Și ca să fiu și eu gentilă, să întrețin convorbirea, l-am întrebat, cum stați cu traducerea acquis-ului comunitar? S-a uitat la mine și de parcă nu înțelegea ce îl întreb. Zic, acquis-ul comunitar, cele peste 150.000 de pagini de directive, legi europene, care sunt deja traduse în limba română și România de mult ne-a oferit acest acquis în limba română și îl putem prelua și utiliza complet. A, nu, spune acest consilier, tânăr consilier, noi nu putem să preluăm 100%, noi traducem și din engleză. Zic, de ce să traduceți din engleză? Zic, eu am fost deputat și rămâneam consternată când vedeam proiecte de legi care erau efectiv traduse din rusă sau din engleză, observam aceste transliterații, greșeli care se făceau, când România ne-a pus la dispoziție acquis-ul comunitar în limba română și el este accesibil inclusiv pe site-ul Parlamentului European, de unde din arhive puteți extrage absolut tot, fără ca, nu, noi trebuie să adaptăm, Păi eu zic, vedeți să nu pățiți așa cum își propusese Voronin în 2007, atunci când a anunțat marele viraj spre Uniunea Europeană și planifica să creeze la Chișinău birou de traducere a legislației europene în limba moldovenească. Și zic, dumneavoastră tot asta doriți să faceți? La care și deoarece vorbeam despre traduceri, i-am spus, zic, dacă o să mergeți cu pași atât de lenți, Republica Moldova nu aderă în 2028 la UE, fiindcă aveți de adoptat în Parlament, va fi nevoie de adoptat foarte, foarte multe legi europene. Și dacă ele încă nu sunt traduse și nu sunt puse la dispozițiile deputaților, cum o să procedați? La care el se uită la mine și mă întreabă acest consilier, doamnă, dar dumneavoastră cu așa dispoziție, cum puteți asigura traducerea în cadrul lucrărilor cu delegația franceză? Și i-am spus, domnule, nu are nicio legătură ceea ce v-am zis eu acum, raționamentele mele despre viteza cu care Republica Moldova se mișcă pe calea integrării europene cu prestația mea profesională. Zic, nu are nicio legătură. Și uitați-vă că acest tip, Bulagra, da, pare mi se spune, Bulagra, a îndrăznit să telefoneze șefa biroului de traducere și să se plângă pe faptul că traducătoarea își permite să adreseze nu știu ce fel de întrebări. V-am povestit acest caz ca să vă convingeți și dumneavoastră ce fel de oameni lucrează în ministere, oameni ranchiunoși, departe de tot ceea ce înseamnă profesionalism, oameni care sunt gata să se comporte exact ca pe timpul lui Stalin în 1936, să toarne, să admonesteze, să critique și așa mai departe, pentru că cineva a îndrăznit să-i contrazică. Păi, acum o fac public. Republica Moldova nu știu dacă va adera în 2028 la Uniunea Europeană. Asta nu înseamnă că eu nu-mi doresc acest lucru. Ba da, îmi doresc să se întâmple cât mai rapid. Asta nu înseamnă că nu-mi voi dori în continuare unirea cu România, pentru că Republica Moldova, stat membru în UE,
poate fi o etapă până la unire, doar că eu consider că unirea Republicii Moldova cu România până în frontiera controlată administrativ pe Nistru este o soluție mult mai rezonabilă, mult mai rapidă și mult mai fezabilă la ora actuală, având acest război fierbinte în preajmă, decât integrarea europeană, mai ales cu astfel de funcționari care, având acquis-ul comunitar în limba română, încearcă să mă convingă și probabil îl conving și pe alții, ca să facă niște bani, că trebuie tradus din limba engleză. Manualele din limba estoniană via limba engleză, acquis-ul comunitar din engleză, că e tradus în limba română. Nu, dar ce ne trebuie nouă? Ce ne trebuie nou ca în România? Haideți să inventăm a cincea roată la căruță, haideți să inventăm bicicleta. Asta este stare de spirit în ministerele și agențiile guvernamentale, din păcate. Și de aia eu, în calitatea mea de cetățean care are expertiză și experiență și competență, îmi permit să pun la îndoială că Republica Moldova va reuși. Ce folos că Maia Sandu vine cu un discurs prin care spune haideți să muncim toți, trebuie să muncim, să ne răsuflecăm mânicele și să muncim. Dragă Maia Sandu, președintă, păi dacă funcționarii de prin ministere se apucă să traducă acquis-ul comunitar din engleză, ignorând versiunea românească, cea care există deja, când va avea loc semnarea acordului de asociere? Vizitele dese și frecvente ale Martei Kos în Republica Moldova nu să ne ajute. Deci nu că a venit, a mai servit câte ceva prin restaurantele noastre și prin beciurile noastre, e frumos și este bine. Probabil că îi place în Republica Moldova și vine destul de des această comisară pentru extindere. Dar asta nu ne va ușura pe noi, când zic noi, și pe dumneavoastră, cei de la Guvernarea PAS, să implementați cât mai rapid legislația. Și apropo, adoptarea legislației nu este partea facilă a procesului de integrare europeană, partea ușoară a procesului de integrare europeană. Partea cea mai grea este implementarea și aplicarea acestor legi, pentru că legile noastre și la ora actuală sunt bune, o bună parte din ele sunt deja adaptate la acquis-ul comunitar și eu personal mă mândresc că am contribuit la această armonizare în perioada 2009-2014, pentru că am votat foarte multe proiecte de legi. Atunci s-a creat poliția de frontieră, atunci a fost introdus regimul de liber la vize cu statele membre UE în spațiul european. S-au făcut foarte multe lucruri. Atunci am început procesul de eliberare și de fabricare, practic, a pașapoartelor biometrice, în baza cărora cetățenii astăzi pot să călătorească fără vize în statele membre UE. Și acest proces este anevoios. Uitați-vă câți ani au trecut și noi încă nu suntem la zi cu toată legislația europeană. Deci de lucru este foarte mult și asta nu înseamnă că le doresc să eșueze. Nu, doresc să accelereze acest ritm și să utilizeze instrumentele care le stau la dispoziție și în cazul dat, desigur că nu putem ignora faptul că tot acquis-ul comunitar există în limba română, aplicați-l și votați legi în Parlament. Nu traduceți manuale din estoniană în engleză și legile europene din engleză sau din alte limbi, când ele sunt deja traduse în limba română. Dragi privitori, mă opresc aici. Există mai multe probleme pe interiorul Republicii Moldova care sunt destul de neplăcute și sunt evocate zilnic de activiști sociali, de oamenii care se confruntă cu disfuncționalitatea instituțională. Am și eu astfel de probleme, nu vreau să fac din problemele cu care mă confrunt eu atunci când merg în instituțiile statului, nu vreau să fac un subiect general, poate voi reveni cu detalii atunci când într-adevăr mă voi împotmoli completamente. Deocamdată încerc să merg în instanță, să merg și așa mai departe, să îmi apăr drepturile ca cetățean, dar eu cred că ritmul integrării europene, pentru care Marta Kos ne-a lăudat, a zis că Republica Moldova este campioană la acest ritm de integrare europeană, dar deocamdată negocierile nu au demarat, pentru că se opune Ungaria, pentru că Ungaria se opune și nu susține Ucraina în parcursul său european, iar noi mergem la pachet cu Ucraina.
separarea noastră de Ucraina nu știu în ce măsură este posibilă. Pentru mine este important ca acest proces de integrare europeană să nu se transforme într-un proces de ostilizare a Republicii Moldova cu România. Deci, cumva, am un feeling, am un sentiment că parcursul european, nu de către noi unioniștii, nu, de către cei de la guvernare, este utilizat ca un instrument de demonstrare că noi și fără România putem, noi de unii singuri putem, noi ne vom integra în Uniunea Europeană, noi vom fi stat independent membru al Uniunii Europene și lucrul ăsta se simte. Eu personal ca cetățean îl simt în tot ceea ce se petrece. Vom vedea cu ce se va termina vizita premierului Munteanu la București. El a spus că sunt multe proiecte interesante bilaterale. Eu zic să începeți cu proiectul educațional, să armonizați tot ceea ce înseamnă educație, sistemul educațional, trepte educaționale, manuale, curiculă, nomenclatoare, regulamente și așa mai departe cu cele din România, pentru că tendința care există acum aici în Republica Moldova este una absolut nesănătoasă, să se creeze altceva decât ceea ce există deja în România. Nu, România nu este ideală, dar în materie de educație, de formare a specialiștilor în toate domeniile, trebuie să existe o armonizare perfectă. Nu mai zic de reforma teritorială administrativă, care de mult trebuia făcută și nu cred că o să o mai vedem vreodată, atâta timp cât Republica Moldova va exista ca stat independent. Dragi privitori, vă cuprind, vă îmbrățișez, puneți un like acestei emisiuni, distribuiți această emisiune și prin aceasta veți contribui la difuzarea ideilor sănătoase, pentru că sunt o persoană obiectivă, încerc să privesc lucrurile din unghiul de vedere obiectiv, rațional, fără fanatism, da? Așa cum o fac poate alții, cu multă gândire critică și desigur că cu mult drag de România, de țara noastră, de românism, de tot ce înseamnă românesc și încercăm să menținem această flacără în Republica Moldova și desigur că țineți minte că unirea Republicii Moldova cu România până în frontiera controlată administrativ pe Nistru este drumul nostru drept, este drumul nostru european, civilizațional, pe care trebuie să mergem pentru salvarea limbii române de aici, pentru salvarea românismului, pentru salvarea noastră până la urmă, pentru că avem în preajmă un război și nu știm când se va termina și cu ce se va termina. O zi bună tuturor, vă mulțumesc pentru atenție!